Constantin Enceanu a fost la un pas de divorț. El recunoaște că au existat și momente de cumpănă în viața lor când Angela Enceanu nu a vrut să facă un al doilea copil. Artistul a fost supărat la vremea aceea și a vrut chiar să divorțeze din acest motiv. După ce s-a calmat, și-a dat seama că a fost doar o reacție de moment, însă, odată cu trecerea timpului, Enceanu s-a mulțumit doar cu un copil. Bucuria imensă a venit când fiica lui, Cătălina, l-a făcut bunic de două ori. Odată cu venirea pe lumea celor doi nepoți și soția lui s-a schimbat foarte mult. Pur și simplu, sunt surprins când văd că soția mea s-a schimbat total de când sunt cei mici, ținând cont de faptul că ea nu și-a mai dorit să facem un copil. Acesta a fost și motivul pentru care am vrut să ne despărțim, la acel moment. Însă am realizat ulterior că a fost doar o reacție de moment. Am fost supărat o perioadă, apoi ușor-ușor m-am împăcat cu gândul. Dar o am pe Cătălina, fata lui tata. Orice lucru pe care îl are de făcut mă sună pe mine. Am fost permanent lângă ea. Sigur că au fost momente în care poate nu i-a convenit ce i-am spus, însă ulterior mi-a cam dat dreptate și nu m-a dezamăgit niciodată. Noi am ajuns la 36 de ani de căsătorie pentru că odată ce ne-am înhămat la căruță, am tras amândoi în aceeași direcție. Am avut și drum cu mocirlă și cu asfalt, dar important este că am scos căruța la liman. Soția mea are multe calități, e o femeie extrem de curată, e deosebită. Am știut că las un om de încredere acasă când plecam la cântare. Niciodată nu mi-a încolțit în minte gelozia, pentru că am avut încredere deplină în ea. Ce-i drept, nici eu nu am călcat strâmb, poate că educația primită de la bătrâni a contat. Este crucea mea de la Dumnezeu, a declarat Constantin Enceanu. Îți mulțumesc că ai privit până la final. Dacă ți-a plăcut ce ai văzut și nu ești abonat, am să te rog să apeși pe butonul de subscribe pentru a vedea mai multe clipuri de acest fel și să apeși și pe clopoțel pentru a primi notificări despre canal. La revedere!